Salutare tuturor, bine ați venit pe acest canal. Ăsta e deja al doilea clip pe care îl postez pe acest canal. După cum știți, am creat unul nou și trebuie să începem frumos. Vedeți că vremea e destul de frumoasă, așa că trebuie să începem și noi să postăm, nu? Haideți să creștem acest canal. Pentru acest lucru am nevoie de ajutorul vostru. Ce trebuie să faceți voi? Doar că trebuie să vă abonați la acest canal și să dați like-uri. Dacă vreți să mai dați un share ca să vadă prietenii voștri, ar fi super tare, pentru că m-ați ajutat super mult. La început de drum cu acest canal, așa că trebuie să-i dăm tare, nu? Am venit și eu la o mică plimbare. Am și pantaloni scurți pe mine pentru că e foarte cald. Când plouă, când e cald, se schimbă vremea asta într-un fel, nu mai înțeleg. Așa că am venit frumos prin păduri. Am fost și la un fotbal mai înainte, abia ce am ajuns eu acasă. Îmi pare rău că n-am filmat și acolo, dar cu siguranță, dacă o să mă mai duc, o să filmez. Bineînțeles, dacă vreți și voi acest. E mai super frumos, uitați cât de senin și bate soarele astea și e așa de bine. M-am îmbrăcat și eu, așa că cu pantaloni lungi mor de cald acum. Înainte erau căprioare, pe ce erau mai multe, dar când ajung eu atunci pleacă. Deja le-am văzut, dar n-am mai apucat să le filmez. Am pus frumos GoPro pe cap. E rău că n-am aplicația asta, așa să văd pe GoPro exact cum filmează, dar lasă că o să mă instalez eu în curând când ajung acasă. Cred că primul lucru pe care îl fac asta o să fie ca să spun așa. Trecarea GoPro, dar nu ce problemă. Hai să ne mutăm direct cu GoPro. Sper să se vadă bine. Acum, nu știu. Oare mă ține copăcelul ăsta? Hai mă! Stai aici, domn, copăcel. Trebuie să-mi ține echilibru. Pe el poate mai cad în cap, pe aici ca ta mai trebuie. Ei, las că de aici să... Hop! Mă văd și acolo în umbră. Mereu când trec pe aici, e imposibil să nu fac o tură așa pe copacul ăsta. Așa curbat, fain. Op. Ăla-i perfectos. Mereu mă joc așa când trec printr-un șans de ăsta așa. Locul este așa de frumos, numai că nu ieși în mușchiul, este așa cum trebuie și nu în verzul, dar îi trebuie ploaie ca să se facă așa frumos. Și scrieți în comentarii și voi ce vreți să mai vedeți pe videoclipuri sau idei de videoclipuri, chiar sunt curios. Că în perioada aceasta nu prea se pot face multe. Adică poate să mai filmez pe la sală, poate să mă mai duc la un meci de fotbal, o să iau camera cu mine și o să mai filmez de pe acolo așa. O să mă mai duc pe la sora mea la treabă, dar vedeți în clipul de astăzi oricum o să urmez și treaba. Vreau că bate vântul ăsta, dacă nu, sper să nu încurce atât de tare pe filmare, dar e foarte bine, aș sta aici așa o grămadă, numai să stau așa întins la soare, că e super frumos. Mi-ați scris și voi acolo așa în comentarii și vă mulțumesc pe această cale că sunteți alături de mine și îmi spuneți acolo așa și mă motivați ca să nu mă mai gândesc la ce s-a întâmplat cu căsuța aceea și să uit trecutul. am ascultat și eu acolo și părerile voastre și vă mulțumesc din suflet că sunteți alături de mine. Încerc și eu ca să
trec de la mine și să trec cu vederea și să uit de toate astea. Până la urmă nu mai pot face nimic, că deja lucrurile s-au întâmplat și nu mai are niciun rost să mă mai gândesc. Trebuie să lăsăm trecut în urmă și dacă am început frumos cu un canal de YouTube, dăm drum în continuare la plimbare și dacă îi vine ceva interesant sau ne întâlnim cu ceva, sper să-l prindem și pe filmare. Deja să ne ridicăm frumos de aici. Câtă prăpastie de aici. Băi, mamă, acum mă duc jos. Mi-am luat eu papucii ăștia albi, dar văd că eu scață, nu mă murdăresc. Nu e nicio problemă. Oleu. Cât de frumos pe, dar abia aștept să înverzească totul. După cum știți, avem 3 zile de stat acasă, luni, marți și miercuri. O să lucrăm asincron, bineînțeles. O să-mi dea profesorul acolo așa niște teme și noi trebuie să lucrăm acasă. Doar că nu o să lucrăm așa un mediu online, doar le facem noi. Și să scrieți acolo așa în comentarii dacă vreți să mă duc undeva sau să vin în pădure singur el, ca să dorm undeva, ori cu ortul, ori cu nu știu. Habar n-am, dar scrieți acolo așa în comentarii dacă vreți să vedeți un videoclip de ăsta, să stau eu undeva. Nici eu nu știu, dar scrieți acolo așa idei, că deja văd că s-au încălzit afară și aici nu-i vorba de frică, că vai că vin în pădure și dorm singur. Nu-i problemă de frică, stau singur, nu nicio problemă. Am stat eu la casa cei de la altă, din stuf, când am fost atunci așa ploua, era urâtare. Și văd că au anunțat în ultimul timp vremea că e frumoasă și eu zic că s-ar merita să stau undeva, chiar sunt curios și eu dacă prezist așa să stau toată noaptea singur el. Oricum, dacă e de ceva sus și o să plec acasă, o să vă spun, bineînțeles. Canalul ăsta tot așa se bazează pe realitate și fără să mințăm abonații, că nu are niciun farnic așa. Ce înseamnă asta? Pentru vizualizări și pentru a crește în abonați, să fac lucrurile astea, mai bine nu le fac și să fie totul natural, nu? Așa trebuie, ca să nu mințăm oamenii. Dacă mințăm, ce rost are și pentru vizualizări, mai bine, da, așa. Să luăm totul de la zero, mai greu așa cum urcăm, dar adică să înscenăm totul, mai bine eu zic că o luăm așa ușurel cu treptat, e mai bine așa. Ușor, dar sigur. Am văzut că la clipul anterior ați scris acolo așa despre mașină, ce s-a întâmplat cu ea, dacă o mai avem, dacă nu. Vreau ca să vă anunț, chiar dacă am mai spus și lucrul ăsta și în alte videoclipuri, dar vreau să mai repet încă o dată că nu mi-e greu ca să spun. Și nu ar fi nicio problemă asta așa. Poate unul dintre voi sunteți noi sau n-ați văzut, așa că nu e nicio problemă. Mașina a rămas la mine pentru că așa o hotărât unchiul Mihai și doamna Olga ca să rămână mașina la mine, pentru că fac mai repede 18 ani și așa o hotărât ei. Na. Deci mașina încă e la mine, o întrețin foarte, foarte bine, numai că aștept ca să fac 18 ani și oricum o să vedeți vloguri super interesante și cu mașinuța. Deci, oricum avem ce face pe canalul ăsta de YouTube, adică avem activitate, ca să spun așa. Improvizăm noi, nu știu, facem diferite lucruri, dar oricum o să facem lucruri interesante, nu? Chiar dacă s-a dus ce-a fost, o luăm de la zero cu lucruri noi și mult mai calitative, nu? Acum am venit și eu în locul ăsta așa de vale unde am stat cortul, dar tot așa văd că s-a dărâmat și asta. Nu știu din ce cauză, dar asta oricum cred că de la vânt posibil. Da, oricum a fost foarte frumos când am făcut scrâncebuiți aici. Da, poate o să mai stau vreodată prin pădure și în Goreaș și o să mai fac tot așa un scrâncep câte ceva. E super frumos, mă distrează super mult. Tocmai acolo așa de vale am stat atunci. Pare de vântul ăsta că bate super tare și nu se înțelege atât de bine, dar n-am ce să fac. Uite, ăsta e și locul. O rămas numai în față, unde am curățat, dar aici s-a prăbușit cu totul. Au rămas biețele la fund și... Asta mormană de frunze, doamne. Intră cu tot aici dacă ați spus de ia. Au rămas numai frunzele. Uite și asta așa au rămas aici. Ălea, da, eu leacă, nu glumă. O rămas o leacă, văd că și o bucățică de ațe. Noi le-am lăsat atunci aici, crezând că o să mai stăm și o să mai venim și de asta am lăsat asta aici. Dar dacă tot am trecut pe aici, eu zic că trebuie și luate, să le aruncăm la un gunoi, nu putem lăsa mizeria asta așa în pădure. Cel puțin astea care sunt lăsate de noi ar fi o rușine ca să le lăsăm așa în păduri împrăștiate. Că asta se degradează nu știu câți ani. Așa că o luăm frumos și o dăm la un tomberon. Chiar dacă trebuie să o duc peste deal încolo acasă, dar nu nicio problemă. Noi am lăsat, noi trebuie să strângem în urmă, nu? Chiar dacă a trecut o leacă de timp, dar mai bine mai târziu decât niciodată.
Ce faci? M-ai speriat! Ce pasă? Mă la o plimbare, te joci. Mor de fi. Cel mare. Salut. Acum te calc. Nu te asiguri, domnul! Nu se asigură. Aoleu! Maria. Ce faci? M-am îmbrăcat. Hai că eu am ajuns la partea tine. Da, păi, intru la gradă. Bine, hai, ia și tu. Mergem pe jos. Da. Hai, pa, pa. Hai mai, hai ridicați. Stai. Asta și seara, că trebuie plantat în solar. Trebuie plantat în solar. Nu. Nu. Da, trebuie să fac și eu. Uite ce flori ți-ai luat aici, o grămadă. Ține-i fără, băbăița mea. Ține-i fără. Ia uite. Hai, să mergați. Dă-mi pace, fai. Stai. Hai, mergați. Stai. Tigi. Zacă. Ha, zi-vă. Hai, merge. Hai, mergați. Da. Fugi acolo. Fugi. Da, vezi. Pare rău de tine, dar n-ai ce să-ți fac. Hai. Mai. Maia. Și te duci încolo, ia. Maia, ce să fac? Ia, mergați. Maia. Maiuța. Ia, Maia, ia. Am pierdut vulpea. Ce faci? Unde ești duște? Ța. Uite-le unde a fost, am fugit o grămadă pe tine. Stai. Obraznică. Hai, când scăpi cu un câini, fugi, dacă nu tu mai dincolo am fugit, băi. Obraznic. Asta aici unde se lucrează. Sora mea aici își face casă și au venit muncitori și abia acum ce-au plecat. Și eu am venit cu ea să punem niște floricele pe aici, imaginea asta. I-am luat aici o grămadă, e Marte după flori și 3 flori. Are aici plus și-o mai luat, am mai pus.
Oamenii deja s-au apucat. Asta a fost așa una veche, am dărâmat tot. Și asta m-a rămas așa mai bunișoară în partea asta și nu o să știu cum fac ei. Deacă mă să apucă. Turna de asta. Dacă îl merge treaba. Cât taci ieși în prăște, da, poate să vedeți că nu ți-i gata o leacă. Până atunci hai să săp aici. Deci de aici ai zis, dar vrei să aduci un băț, Corin. Să aduci un băț, punem până acolo. Așa, tragem o linie și să facem o brază, să punem semințe, ce ai tu pe acolo. Ai pus aici floricele cu trandafiri, de astea, nu știu cum se cheamă. O grămadă, pe o parte și pe alta. Abia anul ăsta și-o cumpărat pe aici și de acum trebuie să muncească. Au o grămadă de treabă. Și așa pun și în partea cealaltă. Hai să pun și o GoPro pe cap și trecem la treabă. Trebuie să dau pământul ăsta de la fântână. Făcut o fântână aici. Să dau la de o parte asta. Uite așa. Aici. Și să trasez, să trag așa. Deci încar direct și duc în grochi, da? Ha? Tu caut o oață, Core. Caut o oață să trasăm așa, să facem și la drept, dacă faci. De capul era. Așa stai. Așa. Ce pur la termină și o parte asta pe undeva. Da, bun finalul de grijă. Dacă trebuie să fărmâțați bolanii ăștia, fac o strată așa ca lumea. Dar și de ce am dat aici fereastră? Internet, de tablă, de ăștia. O grămadă. Să-și pună flori. Fetele flori. Da, are toate națile și să astea e gladioli, cred. Habar n-am. Și îmi place la locul ăsta că e retras așa ca lumea și uite. Și priveliște așa de pădure. Este în partea asta, eu casa unde stau eu stau în partea cealaltă acolo. Deci e mult mai departe, de acolo așa logic. Ai retras locul ăsta, liniște, tot ce trebuie. Ai soare aici toată ziua. N-ai treabă. Numai că mai durează până și-o ridică, au de muncii săraci, o grămadă aici. Și acum mai vin și eu să-i mai ajut, nu? Păi, are frați degeaba? Păi cum adică? Trebuie să ajut și eu, bineînțeles. Pentru că trebuie să-l facem mai mărunt decât aici, să luăm iarba de el, trebuie brază, cam toate la cât am urmale și cu pietre, cu... și aici, da. N-avem o săpăligă, din păcate. Da? Avem tot și trebuie să dau o săpăligă în ala. O să facem așa.
Sper, mergem așa, de aici o grămadă. Dăm în continuare să terminăm și noi așa și am pus deja sămânțe. Așa de flori de aste. De astea, nu știu și cum îs. Vedem când iasă. Apoi de astea, acum punem și gladiole. Avem de pus o grămadă și s-a și o gladiolă. Punem așa în continuare. Asta cred că e dimensiunea. Trebuie pus. Mai avem și acolo. Uite apa. Uite. Facem în continuare. Așa de o palmă. Pune acolo. Pune acolo. Pune aici. Trei atâtea. A? 3 să faci. Da? Avem aici 2 trandafiri. Uite așa, și trebuie făcut mușire, pur și așa. Mă duc să scot eu, nu e problemă. Îți umple de flori aici. Îmi plac florile. Îmi plac. Mie îmi plac, dar trebuie să stai să le nigălești aici două. Să ai grijă de ele ca să faci o curte așa frumos. Dacă îți faci să ai flori, mușește pentru ele. Nu am găsit nicio găleată, așa că bag pompa asta aici. Asta e. Trebuie udate floricelele. A comerț. Da? Îi dau eu așa. Acum plouă afară. Hai, pus? Am pus apă, dar trebuie pus apă. Ia. Gata, pui fără. Gata. Trebuie să duci tot și scoți în preză, că m-am mutat, nu? E murdară, nu știu. Vedem cum nu... Lecoiește. Așa. E tu aici.
Unde-ți trebuie apă? Vine imediat. Dacă să nu te stropezi. Gata. Scoatem preț de gata, da? Uși. Să am grijă. Poate mai curent. Chiar acum. Am terminat. Acum trebuie să-l strâng, iar. Da. Terminat de pus și florile și de udat și de tot. Dracu de materiale. Nici că a fost casă bătrânească, toată partea asta cu bârne cele cu lut și am dat tot jos acoperiș, tot. Au de băgat bani o grămadă sărași. Uite la. Dar măcar uite la. Și fac și casa lor, nu trebuie de acum, așa trebuie. Au muncit o grămadă. Scump acum și materiale, scump și muncitori. Da, asta e, de asta încerc să-mi ajut eu, că ea că e bun acolo. Și părinții, tot așa. Au o grămadă de loc. Toată vara să vedeți activitatea și pe aici. Mai ajut pe aici la treabă, dacă vă plac episoadele astea. Să mai vin și mai filmez și aici. Scrieți în comentarii dacă vă plac, dacă vreți să mai vedeți rezultatele pe aici. Cum vedeți acum și cum o să fie pe viitor, nu? Cum o să iese. Eu zic că o să iese ca lumea tare. Au o grămadă de pământ aici. Priveliștea asta frumoasă. Tot ce trebuie. E drept aici? Hai mă, că e drept. Și aici? Hai, drept, perfect, loc. Acum am realizat și eu că n-am făcut o încheiere la acest clip, dar o fac acum, nu e nicio problemă. Sper că v-a plăcut clipulețul meu de astăzi. E al doilea clip de pe acest canal. Haideți cu toții să ne abonăm acolo și să creăm un canal super frumos. Și așa vă mulțumesc din tot sufletul că am ajuns la suma de 4000 de abonați. Am ajuns atât de repede la suma asta, așa nu m-am așteptat în câteva zile să abonez atâția oameni. Așa că vă mulțumesc din suflet că sunteți alături de mine și că mă susțineți. Scrieți acolo și în comentarii dacă mai aveți vreo idee ce să mai postez sau oriunde m-aș duce dacă vreți să filmez. Sper că v-a plăcut, nu uitați să apăsați acolo și butonul de like, să vă abonați, să spuneți și prietenilor voștri că am creat un canal de YouTube nou și să aboneze și ei la canalul ăsta de YouTube. Și o zi frumoasă și ne auzim cu cea mai mare plăcere la un nou videoclip. O seară frumoasă, pa, pa!